rapiditatea lui Daniel Pancu. Pancu, șut bun, gol! Daniel împinge pe Dani Coman, foarte supărat Coman. Un lucru interesant, să vedem pe o altă reluare, de unde vine supărarea lui Dani Coman. Uzman în doi acolo, n-a stat în zid, a rupt zidul exact prin breșa creată de senegalez, a șutat Pătrașcu și continuă acest atac al clujenilor în partea stângă, din nou Paulinho, o pasă foarte bună, atac bun în continuare, șut și este gol marcat de Universitatea Cluj. Dezechilibrat, apoi a revenit în partea stângă, iată această pasă, însă și Pătrașcu șutează impecabil în vinclul porții. 4 goluri așadar marcate în această primă repriză în Pandurii, Universitatea Cluj. Ce șut bun prinde Pătrașcu. închega o formație, o prelungire acum a lui Marius Nicolae către Wesley. Gol! Reținut în exprimare. Iată-l pe Wesley. Îi dă un brânci discret acolo lui Burcă. Se întoarce și șutează imparabil pentru Călin Albuț. Burcă ce rea lovitură liberă și sincer l-a cam împins Wesley pe fundașul Rapidului. Sunt trucuri. Face Vasilache puternic, gol! Ar putea fi un jucător recâștigat pentru fotbalul românesc, fără reacție. Eduard Stăncioiu, extrem de puternic, șutul lui. Nu joacă oțelul, un șut acum foarte bun și este 1-0, senzațională execuție. Gică Hagi, iată o lovitură liberă aproape clasică, aș putea spune, o minge deviată pentru un șut de la distanță, însă ce șut prinde Buga!